Bună seara tuturor! Bine ați venit în ultima zi de curs. Formează formatorii, Train the Trainers with IIU, un curs în limba română, un curs pentru voi, un curs care să ne ajute să ne dezvoltăm din punct de vedere profesional. Mi-au prins și mie atât de bine toate informațiile, am învățat atât de multe în aceste 2 zile de la formatorii noștri dragi. Sunt mândră să văd că suntem în număr atât de mare și demonstrăm că noi românii putem, că suntem uniți și că vrem să ne dezvoltăm profesional. După cum am spus, International Internship University, IIU, este prima universitate virtuală și este răspândită în toate continentele. Avem filiale în toate continentele și pe peste 165 de țări. În fiecare zi avem sesiuni, traininguri. Dacă dorește cineva să susțină, să predea un curs online, cu drag sunt aici și puteți apela. Ce înseamnă de fapt să fii formator? O să vă spună mai multe Corneliu. Și cred că aceste 2 zile v-au fost de mare folos, după cum am spus că mi-au fost și mie. Vreau să-l introduc pe profesorul nostru drag, un om despre care am spus că ne reprezintă cu mândrie peste hotare. M-am bucurat să-l cunosc și mă bucur să îl cunosc. Motoul lui este: fii încăpățânat și urmează-ți visul. Bravo, Cornel! Este doctor în ingineria materialelor și astăzi ne va preși CV-ul, este foarte lung. Dacă el dorește, ne va povesti și despre Invencor, despre asociația lui Corneliu Birtoc și vreau să te invit alături de noi și să ne uimești astăzi așa cum o faci tu, Corneliu. Bun venit! Bună ziua, mulțumesc pentru introducere. Bună ziua încă o dată tuturor studenților, mă bucur să vă văd. Sunt onorat să fiu astăzi cu dumneavoastră aici și o să dau share prezentării mele. Doar să-mi spuneți dacă este în regulă, dacă se schimbă slide-urile, vă rog. Perfect, este perfect. Prezentarea mea se intitulează Educație, Inovare, Trainer. O mică introducere despre mine. Mă numesc Corneliu Birtoc Băneasă, sunt șef lucrări la Facultatea de Inginerie Hunedoara din cadrul Universității Politehnica Timișoara, președintele Asociației Corneliu Grup Cercetare Inovare, președinte fondator al Salonului Internațional Invencor, responsabil inovare al Centrului de Inovare și Transfer Tehnologic Politehnica 2020 și vicepreședinte al Asociației Generale al Inginerilor din România, sucursala Hunedoara. După cum a spus și Ermina, motoul după care mă ghidez este: fii încăpățânat și urmează-ți visul. Prezentarea va cuprinde mai multe părți. În prima parte o să discutăm puțin despre educație, pentru că educația este temelia unei națiuni. Oamenii au atins civilizația doar datorită educației. După cum bine cunoaștem, educația sau sistemul nostru educațional cuprinde 3 tipuri de bază: educația informală, educația formală și educația non-formală. Educația non-formală este un proces de învățare zilnic, de-a lungul vieții noastre. Întâi învățăm, bineînțeles, că de la părinți, apoi de la interacțiunea cu mediul, cu oamenii și din experiențele de zi cu zi. Vedeți, dumneavoastră, noi spunem ca să devii formator trebuie să ai cei 7 ani de acasă, sunt foarte importanți. Este o vorbă, o zicală din popor care este foarte adevărată. Cei care suntem și activăm în învățământ, fie el preuniversitar sau universitar, vedem valoarea acestor 7 ani de acasă și bineînțeles că cei care sunteți aici
cu siguranță îi aveți. Cei 7 ani de casă contează foarte mult. Mă bucur încă o dată că sunteți aici, că ne putem vedea, pentru că înseamnă că doriți să investiți în dumneavoastră. Este foarte important. Educația formală, cum o cunoaștem, se desfășoară într-un mod organizat în instituții de învățământ, precum școală, precum liceu, universități, prin cursuri, seminarii, laboratoare, iar noi suntem evaluați prin acele note sau calificative. În cadrul educației formale, eu o să vă înclin, să spun așa, balanța către dobândirea deprinderilor practice, pentru că unii dintre noi suntem ingineri și chiar dacă nu activăm într-un domeniu tehnic, deprinderile practice ne sunt foarte utile în ziua de astăzi. Avem câteva imagini din cadrul cursurilor și laboratoarelor Facultății de Inginerie din Hunedoara cu dragii noștri studenți. Educația non-formală este de fapt al treilea de educație. În acest sistem sau în această parte a educației dezvoltăm anumite abilități, cum ar fi încredere în sine, responsabilitate, disciplină, dar cred că cel mai important, dezvoltăm acest spirit de echipă care ne este foarte necesar de-a lungul vieții noastre. Ca și formator în cadrul acestei educații non-formale, încercăm să implicăm și chiar am reușit din 2017 încoace, în cadrul Facultății de Inginerie din Hunedoara, din cadrul Universității Politehnica Timișoara, să implicăm studenții noștri să participe la simpozioane științifice studențești, la târguri sau saloane internaționale, la diverse expoziții, pentru că aceste participări le dau posibilitatea să-și dezvolte abilitățile de comunicare. Este foarte important. Trebuie să spun că din 2017 până în prezent, ca și coordonator al echipei Centrului de Inovare și Transfer Tehnologic al universității noastre, am obținut împreună cu echipa, este vorba de echipă, peste 1000 de distinții, cuantificate în premii speciale, diplome de excelență și medalii. O altă etapă, să spunem așa, a educației non-formale este aplicarea deprinderilor practice. Studenții noștri participă frecvent în cadrul campionatului național de drift, unde efectiv își pun în aplicare aceste deprinderi practice. Este important pentru un inginer să lucreze în mediul real. Avem conexiuni foarte bune cu toate evenimentele care se desfășoară pe partea de automotive și puteți vedea câteva fotografii la care studenții noștri au participat. Vedeți că unele sunt chiar cu acea mască pe față. Chiar dacă a fost pandemie și nu ne-a fost ușor, am încercat, cel puțin la evenimentele la care ne-a fost permis, să participăm și să nu pierdem niciun astfel de eveniment. Este foarte important. Acum câteva cuvinte despre inovare și inovație. Inovarea este de fapt acțiunea de a inova, în timp ce inovația este de fapt rezultatul acestei acțiuni. Inovarea este de fapt aplicarea comercială cu succes a unei idei prin procese care îmbunătățesc sau creează produse noi, servicii noi sau chiar industrii noi. Procesul de inovare reprezintă suma tuturor activităților necesare pentru aplicarea comercială a unei idei. Este foarte important ca această idee să devină un produs. Trebuie să fii capabil, trebuie să fii creativ, trebuie să fii inovativ. Vedem că stăm în fața unor device-uri, fie ele că sunt telefoane mobile, laptop-uri și așa mai departe. Acestea s-au datorat oamenilor care au aplicat anumite tehnologii și le-au și dezvoltat foarte mult sau le-au creat efectiv. O să vi-l prezint în continuare foarte sumar pe domnul Ernie Freyes, care a fost născut în 1913 în Indiana, USA și este cunoscut și cu siguranță și dumneavoastră l-ați cunoscut pentru dispozitivul push-in, care de fapt este acel dispozitiv de deschidere a băuturilor răcoritoare, să spunem. Puteți să vedeți brevetul original, gândiți-vă că el a revoluționat industria aceasta a ambalajelor cu ghilimele de rigoare, pentru că până atunci tot ce era lichid se ambala doar în sticlă de sticlă. Era destul de greu
Și astăzi, dacă nu avem un astfel de dispozitiv de deschidere la o conservă, să o deschizi, pentru că trebuia să ai o altă alternativă, adică să am acel dispozitiv de deschidere a unei conserve. Nu puteai să bei o băutură cu acel dispozitiv, era foarte incomod. Și atunci domnul Ernie Frey s-a gândit și a dezvoltat ceea ce vedeți în poza centrală, un dispozitiv de deschidere foarte simplu și la îndemâna oricui. Astfel a creat o industrie. Și gândiți-vă că chiar dacă acest inventator, acest vizionar nu a avut o fabrică de conserve, dar protejându-și această idee, a putut să cesioneze acel brevet și bineînțeles că foarte mulți din producătorii de băuturi răcoritoare, să spunem, au utilizat acest dispozitiv, cuantificând, vedeți, aproape în fiecare an peste 500 de milioane de dolari în conturile domnului Frez, adică a companiei sale. Bineînțeles că vedeți că el s-a gândit la această idee prin 1959, dar, din păcate, brevetul a fost eliberat doar în 1967, deci durează puțin. Acum o să vă împărtășesc din experiența proprie, pentru că eu cred că noua generație se bazează foarte mult și pe puterea exemplului și este foarte bine să avem oameni care contribuie la formarea lor. Să vedeți cum eu am fost un tânăr pasionat de tehnică, deși eram un elev atipic în sensul că nu aveam o mașină în familie. În anul 1993 am optat să parcurg cursurile școlii profesionale de mecanici auto a Colegiului Tehnologic Transilvania din Deva. Eram pasionat de reparat biciclete în prima fază. Apoi mi-am descoperit această pasiune pentru mecanică auto. Să știți că în primele ore de atelier, se spune atunci, echivalentul laboratorului din zilele noastre, nu prea știam eu ce se întâmplă acolo și ce sunt alea motoare, termice și așa mai departe, dar am încercat să scriu și eu ceva pentru că dirigintele nostru ne-a dat un test. Vă rog să scrieți ce recunoașteți în acest atelier. Bineînțeles că nu prea am știut eu prea multe pe acolo, dar în 1995, în anul 2 de școală profesională, am participat la concursul pe meserii mecanic auto. Am reușit să ajung la faza națională, unde am obținut locul întâi cu nota maximă și am primit primele mele distinții, care le vedeți în imagine, inclusiv am primit o diplomă de onoare a municipiului Deva. Am fost foarte încântat în acea vreme. Erau altfel de vremuri față de astăzi, în sensul că nu aveam acces, nici nu exista internet. În 95 nu prea erau nici telefoane mobile. Dar pentru mine să știți că școala nu se termina la ora 2 și mergeam la biblioteca județeană, căutam tot felul de cărți tehnice, reviste, ce aveam la dispoziție în acea perioadă. Nu erau foarte multe lucruri legate de imagine și informație decât pe suport scris, nu exista online. În anul 2000 am dezvoltat primul filtru supraaspirant, plecând de la un principiu defectos al unui filtru de aer din cadrul autovehiculului Dacia. Bineînțeles că vedeți dumneavoastră această evoluție a tehnologiei și evoluția în general se bazează pe nemulțumire. Și efectiv m-am gândit că pot să fac în condiția mea de atunci, tânăr absolvent de școală profesională, eram la liceul Seral, acest filtru. Am apelat la câțiva prieteni care erau prelucrători prin așchiere și efectiv le-a plăcut ideea foarte mult pentru că îi scoteam din rutina de zi cu zi. Am construit acest filtru, l-am instalat pe mașină, prietenii mei au început să-mi spună: ai grijă, ai făcut reparație capitală la motor, cu siguranță acest motor se va strica în timp. După 2 ani de zile au văzut că mașina mea merge, motorul funcționează și bineînțeles că ușor, ușor au început să prindă încredere și am început să mai implementez unele filtre. Aceste filtre de aer au, pe lângă funcția principală de filtrare a aerului pe care o realizează cu o eficiență de peste 89%, alte funcții, cum ar fi captarea aerului,
creșterea de curgere a aerului aspirat, prerăcesc aerul, inversează cu 180 de grade fluxul de aer, recuperează fluxul de aer, toate ca motorul, pe înțelesul tuturor, să respire mai bine și să avem un consum mai mic de combustibil. Este foarte important, inclusiv în contextul actual, când vedeți că trebuie să respectăm anumite norme de poluare și încercăm ca autovehiculele noastre cu care circulăm să fie prietenoase cu mediul. Am dezvoltat anumite modele, ușor mi-am făcut și un site pe internet, erau anii 2000 și ceva, până în 2005 am avut site pe internet, am realizat aceste prototipuri. De ce? Pentru că să știți că de la o schiță este destul de complicat să ajungi la un prototip, cel puțin, sau o serie 0, sau mai greu un produs vandabil de serie mare. De ce? Pentru că poți să fii limitat tehnologic. Și atunci nu poți să realizezi acele prototipuri, în cazul meu. Le-am împărțit pe câteva clase, aici aș putea să menționez filtre de aer directe, supliforme, pluriforme și așa mai departe. Mi-am realizat un site de internet, era în mare vogă internetul la acea vreme, am mai scris eu câteva scrisori pe la Ferrari, mi-au transmis o scrisoare că sunt în baza de date și mi-au transmis să aplic de brevet, pentru că dacă le trimit anumite informații și nu sunt protejate la nivel internațional, bineînțeles, o să le poată utiliza fără ca eu să am niciun fel de beneficiu. Bun. Ați văzut că din 95 până în 2006 am realizat anumite filtre, am implementat, am testat, am realizat de fapt o cercetare fundamentală, putem spune noi. Dar din păcate, nu am avut niciun fel de rezultat notabil. Nu am reușit nici măcar să realizez o documentație de brevet ca să-mi protejez anumite idei. De ce? Pentru că mediul în care activam eu nu mă valoriza. Și ce am făcut? M-am întors din nou la școală, adică la Facultatea de Inginerie din Hunedoara, unde am fost admis în anul 2006 la specializarea autovehicule rutiere și bineînțeles că această facultate mi-a dat posibilitatea să-mi dezvolt aceste idei și aici intervine deja rolul formatorilor. Bineînțeles că și înainte am avut acei formatori din școala profesională cărora le mulțumesc și datorită cărora am ajuns la acel concurs pe meserii și am reușit să obțin locul întâi, eu neștiind de mecanică mare lucru. Deci tot ce am învățat de la formator, de la trainer. În cadrul facultății, mentorul meu, domnul Rațiu Sorin, m-a văzut în primul an, i-am expus acele schițe care le aveam eu, a spus, este interesant, haideți să încercăm să facem ceva. Și am realizat, sub coordonarea dânsului, prima lucrare științifică studențească, în cadrul simpozionului studențesc HD Stud, nu mai știu cât, 34, cred că, dacă nu greșesc. Am avut plăcerea să susțin lucrarea, a fost foarte interesantă pentru că era o lucrare originală, nu mai văzuse nimeni astfel de concepte de filtre. Am susținut acea lucrare în plen, am avut mari emoții, recunosc, dar mi-a prins foarte, foarte bine. După aceea, tot trainerul meu, domnul Rațiu Sorin, m-a trimis și m-a înscris la un concurs național de creație și inventică pentru tineret. În 2007, în cadrul Târgului de Carte de Gaudeamus de la București, am reușit să obțin locul al doilea, ceea ce a fost foarte bine pentru mine, pentru că, trebuie să vă spun, primul și al treilea loc a fost adjudecat de către Universitatea Transilvania din Brașov, cu o istorie foarte îndelungată în industria constructoare de autovehicule. A fost primul meu salon național de inventică la care am participat. În cadrul acestui salon am fost singurul concurent căruia i s-a oferit șansa să fiu incubat într-un incubator de transfer tehnologic și afaceri, se numea la acea vreme. Acest incubator era în cadrul Institutului Național de Mașini Agricole București, astfel mă puteau incuba doar virtual, pentru că aceste incubatoare, trebuie să vă spun, erau arondate unei zone. Bineînțeles că am fost primul și cred că unicul incubat virtual. Aceștia mi-au oferit fondurile necesare și bineînțeles că m-au consiliat pentru depunerea primului brevet de invenție. Acesta s-a numit filtru supraspirant inversat, care probabil că îl și știți din presă.
În 2008, din dorința de a face mai mult, pentru că am început să particip la anumite saloane și era destul de costisitor, mi-am încropit Asociația Corneliu Grup Cercetare Inovare, în care realizăm cercetare și inovare în diverse domenii. Puteți să vedeți pagina de Facebook, chiar vă rog să o urmăriți, să vedeți ce noutăți și bineînțeles că o să vedeți mai târziu în prezentare cum reușim prin asociație să facem diverse programe și să implicăm tinerii, pentru că asta ne dorim cu toți. Au mai urmat câteva invenții, aici pot să menționez dispozitiv dinamic pentru transferul aerului, un deflector integrat pentru radiațiile termice, un filtru de aer supraaspirant pe care îmi doream foarte mult să-l și produc și bineînțeles că am realizat și o marcă. O să discutăm puțin despre marcă acum, pentru că vedeți dumneavoastră, brandul este foarte important. Evoluția tehnologiei este rapidă, în sensul că, pragmatic vorbind, vedeți că la 6 luni de zile se lansează un nou smartphone și bineînțeles că atunci mă interesează foarte mult brandul. Brandul este foarte puternic, poate mai puternic decât un brevet până la urmă. Acest brevet care l-am realizat în 2008 mi-a dat posibilitatea să particip în saloanele internaționale de inventică. Primul salon la care am participat a fost în 2008 Inventica, salonul nostru național de în acea vreme. Apoi, imediat la o lună, am participat la Eureka Bruxelles, unde am obținut o medalie de aur. Am stat foarte bine sau am lucrat foarte bine cu partea de imagine. Dacă am mers la un salon, am discutat cu cei de la presă, uitați, vreau să mă duc la un salon, pentru că vedem în zilele noastre imaginea este foarte importantă. Trebuie să știe lumea despre ce faci tu, despre reușitele, despre performanțele tale, pentru că de aici s-ar putea să treci la un next level. Bineînțeles că au curs șirurile de participări în cadrul saloanelor, la Geneva, la Moscova, în Cuveit și așa mai departe. Să știți că la tot ce am participat a fost datorită, în primul rând, trainerilor mei, adică profesorilor mei, cei care m-au format, și bineînțeles că am avut sprijinul inclusiv a comunității și bineînțeles că am avut sprijinul Universității Politehnica Timișoara, pentru că costurile sunt considerabile. Dar dacă faci un lucru bun și bineînțeles că atunci vei primi și susținerea. Am reușit în 2011, datorită acestui cumul de participări, rezultate internaționale, imagini din presa media sau de pe canalele de socializare, să găsesc un investitor. Ce înseamnă un transfer tehnologic sau un transfer de tehnologie? Tu trebuie să ai ceva al tău, adică un brevet. Eu am venit cu partea brevetabilă, adică cu ideea mea. Am realizat un contract de cesiune cu o companie pe 5 ani de zile. Bineînțeles că am venit și cu know-how, adică tot ce am știut eu acolo că trebuie făcut pentru ca acel produs să fie produs în serie, a trebuit să pun pe hârtie. Și am realizat o procedură de certificare la Registrul Auto Român, omologare, certificare produse și bineînțeles că apoi, după această procedură, s-a realizat efectiv produsul care a fost vândut sub brandul Air by Corneliu. Este foarte important pentru că ideea ar trebui să devină produs. Din păcate, să știți că stăm foarte bine pe parte de idei, stăm bine pe partea de brevete, dar din păcate pe partea de transfer tehnologic avem mari lacune și este păcat, vedem, ați auzit și dumneavoastră, Silicon Valley și așa mai departe, oameni inteligenți care lucrează, își protejează ideile, dezvoltă aplicații în general pe partea de software, este foarte important. Din păcate, la noi stăm puțin mai deficitar în acest segment de transfer tehnologic, dar să sperăm că dumneavoastră și generațiile viitoare s-ar putea să aveți mai mult sorți de izbândă în a pune efectiv o idee într-un produs. Este foarte important acest lucru. După cum vă spuneam, organismul de certificare este RAREU. Să știți că n-am întâmpinat niciun fel de problemă. Am realizat documentația.
Aici am avut, să știți, am avut alt trainer. Am avut trainerii de la acest organism, de la RAR, care efectiv m-au ajutat și m-au consiliat. De ce? Documentația, o să vă prezint imediat, este destul de stufoasă, cuprinde de la procesele de aprovizionare, evaluarea furnizorilor, programarea și controlul producției, controlul produsului neconform, tehnologie de montaj și cel mai important document este standardul de firmă. Vă dați seama că eu chiar dacă am inventat acel filtru și chiar dacă aveam noțiunile acestea tehnice făcând o facultate, nu este foarte simplu să realizez o astfel de documentație. Mai presus, dacă o realizez și o realizez cât de cât deficitar, vedeți că aici în colțul din dreapta la fiecare document scrie revizie, ediția și revizia. Trebuie revizuită, este destul de complicat în producție. Dacă, Doamne ferește, ai realizat noi standarde de control și nu ai pus documentația la îndemâna tehnicianului sau poate acesta se ghidează după o documentație mai veche, ai probleme mari de producție și poți să faci probleme în piață. Deci, vedeți, rolul formatorilor pe care i-am găsit și care am întâlnit de-a lungul vieții mele și-au pus amprenta în ce? În calitatea unui produs de data aceasta. Puteți să vedeți un pic documentația, o să fac o trecere mai rapidă pentru că nu interesează. Are câteva capitole, generalități, condiții tehnice de calitate, reguli de verificare, metode de verificare, marcarea, conservarea, ambalarea, iar revenim la marcă pentru că ne interesează și, bineînțeles, condiții de garanție și service. Avem inclusiv câteva anexe. Standardul de firmă cuprinde și aceste încercări pentru că ne dorim ca acel produs să aibă aceeași calitate, adică într-o serie, într-un lot de produse, trebuie să ne asigurăm că toate sunt identice. Este destul de simplu să realizăm un prototip sau un concept sau un lucru unicat, dar să știți că nu este chiar simplu să realizăm o producție de serie, pentru că trebuie toate să respecte aceleași norme. Și bineînțeles că am obținut acel certificat de conformitate și o licență de producție care ne-a dat dreptul să realizăm acest produs, filtrul de aer supraaspirant universal. A fost o mare realizare și, după cum vă spuneam, a fost un cumul al echipei, pentru că chiar dacă ați văzut în primele participări la saloane, să știți că am participat cu anumite prototipuri care vi le-am expus mai devreme. Nu am lucrat doar singur la ele, chiar dacă pe diplomă acolo scrie doar numele meu. În spate am avut o echipă, fie că au fost prietenii mei strungarii, frezorii, sau ulterior au fost profesorii mei care m-au învățat și m-au trăinuit cu ghilimele de rigoare, totul l-am făcut în cadrul unei echipe. Puteți să vedeți filtrul implementat pe un autovehicul, bineînțeles că vedeți marca pe el, am și ștanțat-o. Au urmat și alte implementări ale acestui filtru în cadrul unor motoare de mare litraj, fie că sunt autobuze, fie că sunt camioane. Nu ne-am oprit aici. Am mers pe parte de filtre supraaspirante destinate motorizărilor de competiție. Aici o să-l vedem imediat, cred că dacă nu greșesc a intrat și colegul și bunul meu prieten Marian Marcel și o să ne spună imediat, o să-ți dau cuvântul Marian, să ne spună un pic despre viața lui. Dar încerc să scurtez prezentarea pentru că chiar îmi doresc să-l ascultați. O să-l prezint imediat. Aceste filtre sunt destinate autovehiculelor de drift. Bineînțeles că ce vedeți aici, studenții noștri, eu ca și trainer, îi iau și duc efectiv la Campionatul Național de Drift, unde pot să urmărească, realizăm anumite studii, pentru că este foarte important pentru un inginer să poți participa la astfel de lucruri, dezvoltăm cu ajutorul motorsportului mult mai repede aceste filtre, le putem eficientiza și bineînțeles că după aceea le transpunem în produse și le trecem în viața reală, adică la mașinile noastre de zi cu zi. Când nu sunt implicat în aceste lucruri, să spunem, serioase de la universitate și de la facultate, mă refulez în invențiile de weekend. Aveți câteva exemple. Acest micro-U, care este o alternativă ecologică la etuiul de ochelari. Pot să păstrez foarte bine ochelarii, dar când îi utilizez, pot să-i șterg foarte simplu și etuiul de ochelari devine minuscul. Este o invenție de weekend. Aveți pagina, aveți QR codul, dacă puteți să-l scanați, intrați direct în pagina virtuală. Deci, bun. Care ar fi calitățile unui trainer? Avem aici pasiune,
Trebuie să avem un portofoliu, abilități de comunicare, pentru că trebuie să putem transmite, deprinderi practice în cazul nostru, viziune, te auzim, Marcel, foarte bine, te auzim. Viziune, motivație este foarte important, să ai motivație. Să știți că mie nu mi-a fost ușor, dacă vă gândiți că din anul 2000 am realizat primul meu filtru, dar doar în 2012 am reușit să fac un produs certificat. Am implementat pe mașina lui Marcel de drift, am făcut teza de doctorat pe mașina lui Marcel și așa mai departe. A fost o întreagă perioadă în care, să știți că câteodată mă întrebam, oare este bună direcția pe care o urmez? Dar ușor, ușor, prin determinare și perseverență, au apărut rezultatele și bineînțeles că a apărut succesul. Și astăzi mă găsesc și trebuie să spun că sunt foarte mândru de studenții mei. Vedeți aici, am ajuns la Răzvan și Dani în matinal, suntem aici, ne vedeți la Salonul Auto București, am fost invitați să expunem proiectele, filtrele și proiectele studențești. Și să știți că cei din ei care au realizat această educație non-formală, s-au dezvoltat extraordinar. Aici aveți în imagini câțiva care au ajuns la Tesla în Germania, care lucrează la Mercedes, sunt oameni de bază ai societății noastre. Și nu pot să nu trec prin networking, pentru că ne dorim, uitați, facem un networking acum, ne-am logat și cu Marian Marcel, Marian Adventure, care este prietenul nostru și o să ne explice imediat ce este viața pentru el, pentru că asta vreau să vă spună. Trebuie să vă invit la salonul Invencor, aflat la ediția a 4-a anul acesta, care se va desfășura în septembrie la Deva, o ediție hibrid, pentru că 3 ediții le-am făcut online. Este un bun mediu de dezvoltare pentru dumneavoastră și puteți să spunem, sau să câștigați o recunoaștere internațională a unui proiect. Noi acceptăm tot felul de proiecte bazate, bineînțeles, pe creativitate și inventivitate. Și pentru că imediat o să-i dau cuvântul prietenului Marian Marcel, vedeți dumneavoastră, în zilele noastre și pandemia ne-a tras un semnal de alarmă foarte important. Suntem legați de aceste calculatoare, de acest mediu online. Este extraordinar că ne putem vedea din alte țări, dar trebuie să avem un echilibru în viață. Trebuie să avem grijă, bineînțeles, că și de natură. Astfel a luat naștere, aveam un proiect în cap de vreo 10 ani de zile, Marcel știe, dar nu l-am putut pune sau începe decât când a început acea pandemie. Și bineînțeles că s-a dezvoltat acest concept, tabăra Corneliu Grup, învățând în natură. Nu vă mai plictisesc, cred că mai am... Uitați, azi dimineață pentru dumneavoastră am fost la tabără și am făcut aceste poze, sunt de astăzi dimineață, m-am bucurat, am fost plecat câteva zile la un salon de inventică și când m-am dus, uitați ce frumos m-a recompensat natura azi dimineață, chiar dacă a fost o vreme, vedeți și în poze, un pic mai noroasă. Foarte bună. După cum vă spuneam, salonul Invencor, o să share-uim pe grup inclusiv invitația pentru Invencor și bineînțeles că pentru cei tineri fiți încăpățânați și urmați-vă visul. Îi dau cuvântul bunului meu prieten, gata, am stopat share screen-ul, Marian Marcel, care pentru mine este un om extraordinar. Eu l-am cunoscut, el repară telefoane, are o pasiune pentru telefoane, avea pasiune pentru DIF, după aceea mi-am dat seama că el de fapt avea o pasiune pentru călătorii și a devenit de fapt un trainer, pentru că trebuie să spunem că în ziua de astăzi avem informație foarte multă și la îndemână, dar ne lipsește acea informație veritică, acea informație corectă, pentru că este foarte important pentru oricine, mai ales pentru trainer, să ai acea informație corectă. Și te rog, Marian, ai cuvântul, te rog, povestește-ne un pic cum ai ajuns tu de la acel drift să călătorești în toată lumea, poate îl știți de pe TikTok, de pe YouTube, de pe Facebook, Marian Adventure, the one and only. Te rog, Marian. Corneliu, îți mulțumesc mult pentru invitație. Nu știu dacă mă auziți, eu nu prea știu cu Zoom-ul. Se aude? Super, mă bucur. Mă bucur și îți mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să fiu cu tine aici și cu voi toți pe acest Zoom. Eu nu știu cum să vă spun în primele cuvinte. Nu vreau să folosesc cuvinte mari, pentru că eu sunt un om foarte simplu. Corneliu mă știe de foarte multă vreme. Acum vreo 3 ani de zile
cred că de-abia scotea de la mine 3 vorbe. Ei bine, călătoritul m-a dezvoltat într-un fel în care am reușit să-mi dezvolt un canal de YouTube, să fiu foarte, nu știu cum să zic, să pot să mă exprim mult mai bine, să mă exteriorizez mult mai mult și să fiu total altfel față de cum eram înainte și nici nu vine să cred cât de mult m-a dezvoltat treaba asta, care a pornit de la călătorit. Ei bine, unul dintre sloganurile, de fapt sloganul lui Corneliu, fii încăpățânat și urmează-ți visul, ăsta mie mi-a intrat, din prima clipă în care l-am auzit, mi-a intrat în creier și eu chiar pot să spun că asta fac. Sunt încăpățânat și îmi urmez visul și chiar am reușit să realizez niște vise care acum câțiva ani de zile erau absolut imposibile pentru mine. Nu vreau nici eu să vă plictisesc prea mult. Eu fac YouTube de 3 ani de zile, dar înainte de a face treaba asta, oricum am călătorit și înainte de a face YouTube, nu puteam imagina că un om simplu ca mine, un om care cu posibilități materiale extrem de limitate, poate să ajungă să facă un tur complet al lumii. Ceea ce mie mi se părea că e accesibil doar pentru miliardari. Ei bine, am fost foarte încăpățânat, mi-am urmat visul și tocmai m-am întors dintr-o călătorie în jurul lumii care m-a costat foarte puțin. Nu știu, ăsta e o întâlnire pentru tineri, mai mult pentru studenți. Da, cum spunea și Corneliu, e foarte important ca să știi de unde ți iei informațiile corecte. Pentru mine au fost mai multe momente în trecut din care mi-au dat un click în minte. Și de asta eu recomand tuturor tinerilor să fie cu urechea ciulită tot timpul, pentru că nu se știe de unde ajunge la tine o informație care valorează foarte mult. Una dintre, vă dau doar un simplu exemplu, la un curs despre vânzarea unor porți de garaj Horman, pentru că da, eu înainte de a avea atelierul meu de reparat telefoane mobile, am fost director de vânzări la o firmă mare de termopane de aici din zonă și participam la cursuri unde mă duceam cu inima strânsă, pentru că nu mă interesa bla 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 și bla bla bla. Probabil știți și voi că în multe cursuri e foarte mult bla bla bla. Ei bine, printre acel bla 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 găsiți și informații extrem de utile. Pentru mine o informație extrem de utilă care și în momentul ăsta îmi e extrem de valabilă e faptul că nu contează cât de mult cunoști în momentul ăsta, cât de mult contează să știi unde să cauți informația utilă de care ai nevoie. Ei bine, asta mi-a spus-o unul dintre cei care țineau cursul și mi-a intrat pe ambele urechi și a rămas acolo. A fost, pot să spun, o informație de bază în treaba asta, cu găsitul informațiilor corecte. Acum, da, într-adevăr, internetul e plin de informații care mai wow și depinde doar de abilitatea noastră, care toți o avem, să găsim informațiile care sunt cu adevărat importante și cu adevărat utile. Despre călătorii. De fapt, hai să pornim de la drift. Și driftul pentru mine a fost tot o chestie de genul fii încăpățânat și urmează-ți visul, pentru că eu am ajuns din greșeală la o etapă de campionat de drift, la începuturile driftului în România. Nu se prea știa mare lucru despre. Auzisem că la Cluj se ține o competiție de drift și am zis că mă duc să stau și eu 2-3 minute pe acolo să văd despre ce este vorba. Ei bine, 3 zile am stat așa pe gard și nu mai m-am dezlipit de acolo pentru că m-a prins din prima acest post extrem de spectaculos. Bineînțeles că și atunci aveam posibilități extrem de limitate, n-aveam nici cea mai mică șansă să ajung să pilotez o mașină de drift. N-aveam nici vorbă de banii necesari pentru a cumpăra o mașină de drift, dar încăpățânarea mea, nu știu cum să spun, și dorința de a sta mai mult printre drifteri, pentru că am început să-i cunosc. După acea etapă am început să călătoresc după ei și să mă duc să particip, mă rog, pe gard
că a fost o dependență pentru mine prin diferite etape. Așa am ajuns să ajung până în Andorra, doar să văd o etapă de drift. În scurt timp, punând bani lângă bani, am reușit să îmi cumpăr o mașină, un BMW E36 foarte ieftin. Știu că nu aveam banii suficienți și acum îmi amintesc. Mi-am vândut casetofonul din mașina de stradă ca să pot să-mi cumpăr acea mașină, care în timp, încet am început să o modific. Am aflat de Corneliu, chiar în perioada aia aflasem de Corneliu și mă gândeam eu, oare ce fel de om este el și cum aș putea să, eu, un om atât de mic, să pot să iau legătura cu o asemenea minte luminată. Ei bine, Corneliu s-a dovedit a fi un om extraordinar de prietenos și din prima clipă în care am luat contactul cu el, a zis, da, facem. Ei bine, în momentul ăla am zis, wow, stai că nu sunt singur. Și din momentul ăla a început colaborarea cu Corneliu. Au mai venit câțiva prieteni care m-au ajutat, efectiv, din pasiune să fac mașina, ajungând în scurt timp să particip eu, care n-aveam nici cea mai mică posibilitate, la o etapă de campionat de drift. De acolo povestea a fost simplă, tot ce am câștigat am investit în mașină și am meritat tot fiecare leu, pentru că ceea ce mi-a dat mie sportul ăsta, driftul, a fost de neprețuit. M-a dezvoltat mental foarte mult, m-a dezvoltat, nu știu cum să zic, m-a făcut să comunic mai bine, m-a făcut să fiu mai viu, efectiv. Cred că ăsta e cuvântul. Am început să trăiesc mult mai intens. A fost pentru mine ceva incredibil ceea ce mi-a dat driftul, ajungând ca să mă duc la campionatul național de drift etapă de etapă. Am reușit chiar să mă calific în unele etape, în top 16, ceea ce pentru mine a fost extraordinar. Acum, într-adevăr, sportul a evoluat foarte mult. Acum 2 ani făcusem o pauză de 2 ani de zile și între timp totul a evoluat într-un ritm extrem de alert, iar acum am greșit eu. Acum 3 ani am făcut pauză și acum 2 ani am decis să mă reîntorc în campionatul național de drift. Mi-am refăcut mașina, dar nu știam, eu am venit cu ideile preconcepute dinainte. Ei bine, totul s-a modificat și era nevoie de mult mai mulți bani pentru a fi competitiv în competiția de acum, ceea ce eu n-am reușit să strâng banii ăștia, pentru că în momentul de față costă efectiv o căruță de bani doar echipamentul pentru a putea participa în campionatul național de drift, ceea ce e foarte bine, pentru că s-a ajuns la niște nivele unde nivelele de siguranță trebuie să fie respectate 100%, fiind vorba de alte viteze, alte puteri la mașini și așa mai departe. Ei bine, oricum am avut ceva probleme de sănătate, cu driftul am lăsat-o moale deocamdată, din cauza problemelor de sănătate mai mult, dar microbul e aici și de-abia aștept să mă reîntorc și cu siguranță voi colabora din nou cu Corneliu la următoarea mașină de drift pe care o să o facem. Văzând eu că se poate să-ți urmezi visul și chiar de rezultate, am început să călătoresc mai mult. Tot la fel, vă spuneam, posibilitățile erau limitate. Am început să mă dezvolt foarte mult pe comunicare. Uite, vorbesc deja de câteva minute și ceea ce înainte mi era absolut imposibil. M-am dezvoltat foarte mult călătorind și asta vreau să recomand tinerilor. Am întâlnit foarte mulți tineri din Israel, unde există un fel de lege. Nu știu dacă e scrisă sau nescrisă, dar tinerii, când ajung la o anumită vârstă, când termină armata, au 1 an de zile în care sunt lăsați să plece singuri prin lume. Ceea ce mie mi se pare un lucru extraordinar, pentru că o călătorie în lume, într-o lume necunoscută, unde dai de situații necunoscute, trebuie să te descurci cu un anumit buget, trebuie să supraviețuiești cumva, te dezvoltă extraordinar de mult mental. În călătoriile mele am întâlnit nu numai israelieni, cred că de acolo a venit ideea asta cu anul sabatic, probabil mulți știți despre el.
pentru că despre asta este vorba. Am întâlnit tot felul de tineri din Europa. Mi-amintesc acum despre un tânăr din Germania pe care l-am întâlnit într-un hostel și povestind eu cu el, un tânăr suplu, frumos, radiat de fericire, în momentul în care am stat de vorbă mai mult cu el, mi-a arătat niște poze. Asta iar sunt niște experiențe extraordinare pentru mine care mi-au rămas în minte. Mi-a arătat niște poze. În urmă cu un an de zile era un copil obez, și nu exagerez cu asta, de la care nu scoteai un cuvânt și care era extrem, extrem de introvertit și frustrat cumva pentru situația în care se află. După un an de călătorit prin lume, a înflorit, efectiv, slăbise, mi-a arătat pantalonii cu care a plecat în această călătorie, erau total, n-avea nicio legătură cu el. El s-a schimbat extraordinar de mult și a învățat 3 limbi străine, comunica cu mine extrem de deschis și seren și devenise un om foarte, foarte inteligent, doar călătorit. Și a depășit această, nu știu cum să-i spun, problemă pe care o avea el. Mă rog, asta e doar un caz. Sunt multe cazuri de tineri pe care am întâlnit în călătoriile mele și pe care călătoriile le-au schimbat foarte mult. De asta eu recomand tuturor tinerilor să facă tot posibilul să călătorească cât mai mult, mai ales că călătoriile nu sunt așa de scumpe după cum s-ar crede. Se poate călători și foarte simplu și foarte ieftin, există hosteluri, mai ales dacă ești tânăr, n-ai nevoie de cine știe ce condiții, iar statul, într-o comunitate de tineri veniți din toate colțurile lumii, creează niște conexiuni incredibile. Hai că am vorbit deja foarte mult. Știi ce vreau să te rog, Marcel? Dacă vrei, poți să ne lași în chat canalul tău de YouTube sau ceva referință pentru cum te pot găsi participanții noștri, să te acceseze. Pune-ne în chat un pic sau să-l... Ți-am zis că nu prea mă pricep. Eu nu prea mă pricep Dacă îmi permiteți, scuze, da, vă rugăm. grupul pe care noi l-am format, deja a fost transmis linkul către pagina domnului Marian Marcel, așa că toți cei înscriși la curs deja au accesat pagina. Bun, mulțumim mult. Mulțumesc mult. Noi mulțumim mult, Marcel. Așa, te rugăm. Canalul meu e Marian Adventures, mă găsiți și pe Facebook, Marian Marcel, pe Instagram sunt marian.marcel, mă găsiți acolo unde prezint secvențe din călătoriile mele. Tocmai mă pregătesc pentru o călătorie, mâine plec tocmai în Irak. Perfect, mulțumim. Deci, Marian Adventure, îl urmăriți, îl vedem pe YouTube, oricum această înregistrare o să fie disponibilă mai târziu. Îți dorim drum bun, Marcel, și să ne încânți cu tot felul de imagini și experiențe extraordinare. Mulțumim pentru amabilitate, mulțumim că ne-ai împărtășit din experiența ta și sper să ne mai vedem și la alte training. Mulțumesc mult, Corneliu. V-am zis tuturor, în urmă cu ceva timp, nu credeam că sunt în stare să vorbesc atât de mult, mai ales în fața unor oameni. Mulțumesc pentru invitație, Corneliu, și mulțumesc tuturor. Corneliu, dăm voie să-i mulțumesc și eu lui Marian. Mulțumim frumos, am avut o deosebită plăcere, am avut o plăcere fantastică să te ascult. Stilul tău și vreau să te felicit, ai abilități de comunicare foarte bine dezvoltate. Ne-ai captat atenția. Mulțumim! Mulțumesc mult! Mulțumim! Bun. Deci, dragilor, dacă aveți întrebări, ați văzut, am reușit totuși să aducem un invitat surpriză, pentru că vedeți că acest lucru, această etapă de formare sau de formator implică foarte multă experiență, dar este foarte bine și eu apreciez foarte mult această idee, pot să spun așa, binevenită a IIU de a implica tinerii, pentru că cu cât aveți cunoștințele
mai devreme, cu atât ajungeți la un nivel de formatori ulterior foarte sus. Și este extraordinar pentru dumneavoastră că doriți să vă dezvoltați, doriți să acumulați experiență și vreau să felicit și colegele din primele 2 zile. N-am reușit pentru că am fost plecat, dar de câteva ore am intrat, mi s-au părut foarte interesante, dar promit că o să le vizualizez pe YouTube prezentările și bineînțeles că o să le transmit și studenților, celor care poate n-au fost prezenți din vari motive. Este extraordinar acest lucru. Vedeți că această tehnologie ne permite să ne conectăm când dorim noi. Este un lucru extraordinar pentru dumneavoastră și vă doresc să aveți un parcurs în viață foarte bun, să vă bazați să aveți încredere în voi, pe instinctele voastre și pe informația corectă și efectiv să construiți, pentru că ce vedeți aici este de fapt o construcție. Nu putem face lucrurile pognind din degete, trebuie să construim cărămidă cu cărămidă. Asta este. Nu este nicio problemă. Chiar dacă drumurile nu sunt chiar așa de simple. Să știți că nu neapărat drumul cel mai drept este și cel mai bun. Pentru că, cum a spus și Marian, te duci pe poteci care sunt așa mai șerpuite, n-are nimic, toate experiențele de viață se acumulează și atunci devii un individ care ești foarte bine format și o să ai capacitatea să formezi și să tragi după tine alți tineri și să-ți faci o echipă. Este foarte, foarte important pentru noi ca societate să ne dezvoltăm împreună, cum a spus și Marcel, să vedem ce se întâmplă în alte colțuri ale lumii și uitați că IIU ne dă această posibilitate. Și eu am făcut o prezentare, o prima mea prezentare, putem povesti un pic, interesantă. Cu 2 zile înainte am știut că trebuie să vorbesc minim 50 de minute, maxim 60 și m-am speriat, zic, domnule, eu mi-am mai spus povestea mea așa și am mai prezentat în engleză, dar totuși să vorbesc atâta timp și singur acolo, fără sesiune de Q&A, dar să știți că m-am motivat, m-am adunat și cumva am prezentat. Trebuie să vă mărturisesc pentru că este un curs, chiar dacă o să-l punem noi pe YouTube și așa mai departe. Și noi avem emoții, dragilor, eu de fiecare dată am emoții și Marcel are emoții și doamnele care și formatorii au emoții și este normal, este firesc, este bine că emoția te motivează, să știți. Trebuie să învățăm, să lucrăm cu aceste emoții, să le capacităm, să ne capacităm și bineînțeles că să reușim până la urmă. Nu este nicio problemă. Mie mi s-a părut, vă spun sincer, când am făcut prima prezentare la IIU în engleză, mi s-a părut, era pur și simplu, mi-era rușine, efectiv, zic, domnule, n-am vorbit bine, nu făcusem speech, am vorbit eu liber acolo, nu prea am avut exercițiu, nemai plecând din țară, pentru că nu ne lipsește, bariera limbii există, dar mulți dintre noi cred că suntem vorbitori de engleză. Acum nu vorbim la perfecție, dar ne lipsește foarte mult exercițiu. Dar vreau să vă spun, după ce am văzut câte mesaje am primit și cum a spus Ermina, este mare lucru, un formator trebuie să capteze. Dacă nu captezi, adică trebuie să transmiți, indiferent că, să spunem că vorbești o engleză mai slabă, dar dacă ai această abilitate și asta trebuie să o dezvolți, că nu poți altfel. Trebuie să transmiți și trebuie să fii implicat și în primul rând eu spun că un trainer trebuie să-și dorească. Dacă îți dorești, atunci ai capacitatea, eu zic că este primul pas spre transmitere. Dacă îți dorești cu adevărat să faci acel lucru și asta este valabil pentru toată viața noastră, indiferent ce facem, indiferent de domeniu. Dacă îți dorești să te implici și ești determinat, o să și reușești să transmiți și să capacitezi. Nu cred că mai ne întindem pentru că am văzut că este o oră, am înțeles că ni s-a recomandat să nu depășim o oră, dar dragilor, dacă aveți întrebări, vă rog frumos, indiferent din ce domeniu, sau uitați, văd că și Marian mai este cu noi, sau dacă doriți să-l întrebați prin câte țări a fost, ce i s-a părut mai interesant, sau pe mine, despre produs, despre orice altceva. Și bineînțeles că vă invit să participați la acest salon Invencor și chiar putem să dezvăluim un pic numai așa, Ermina, chiar o să vă pregătim câteva surprize, mai ales celor tineri, nu neapărat, prin IIU, mai spre iarnă, așa sperăm noi, să realizăm încă un eveniment prin care
ne dorim să facem această educație creativ-inovativă, pentru că ăsta este rolul nostru. Trebuie să fim creativi. Altfel, nu avem mari șanse de izbândă și de succes în viață. Trebuie să fim creativi și noi, ca și formatori, trebuie să vă oferim această oportunitate, să vă creăm oportunități prin care dumneavoastră să puteți fi creativi. Și o să gândim un concept, pentru că acum avem experiență, inclusiv AIU are experiență fiind prima universitate online, și cu alți experți pe care are AIU, să gândim un concept să fie foarte accesibil, prin care dumneavoastră să vă dezvoltați aceste capacități de a realiza un lucru creativ, un proiect, să vedeți că nu este complicat. Și bineînțeles că veți fi răsplătit pe ceea ce ați realizat dumneavoastră și ceea ce ați gândit. Vă rog, aștept întrebările dumneavoastră. Sau din doamnele care ne asistă, care sunt poate un pic mai îndrăznețe, să spun așa. Și ceea ce apreciez este că toți formatorii au intrat fiecare după posibilitate în fiecare zi. Chiar e un spirit atât de frumos. O văd și pe Angela, Simona. Da, bună ziua, chiar vreau să-l felicit. A fost o plăcere să-l ascult, să-l văd, a transmis multă energie bună. A fost o zi de început de săptămână care pe mine m-a dărâmat până în acest moment, dar acum efectiv am adunat energie bună de aici, de la voi. Mulțumesc! Vă mulțumim, vă mulțumim. Vedeți, dumneavoastră, este foarte important, cum a spus și colega Ermina, trebuie să te dezvolți. E normal, problema este că, vedeți, dumneavoastră, nu prea avem timp, dar cei mai tineri, care aveți totuși timp, nu sunteți așa efectiv încastrați în tot felul de acțiuni, intrați la orice conferință, vedeți că aveți posibilitate. În general, AIUX este accesibil pentru toți. Aveți pe Facebook, dați like la pagina AIU-ului și intrați și vedeți ce se discută. Nu trebuie să stai 3 ore. Poți să stai 10 minute, poate găsești ceva ce îți place. Și noi avem, este normal ca noi ca formatori să vrem să intrăm la colegii noștri, pentru că și eu sunt interesat să văd ce se discută, să mai prind ceva, pentru că cea mai mare capacitate a omului, să știți că este de a uita, pentru că trebuie să facem loc pe hardul acesta al nostru biologic. Și atunci ne dezvoltăm împreună. Și bineînțeles că este util pentru voi. Și limba nu este o barieră, Corneliu, limba nu este o barieră. Tu știi foarte bine povestea mea, am început să fiu invitată de către 2 prieteni în diferite conferințe să vorbesc. Nu știam engleză, am învățat engleză la 40 de ani, singură, și eram atât de stresată să nu mi se pună alte întrebări după ce îmi făceam un speech înainte, un discurs, și mi puneam în fața acolo și citeam și eram atât de stresată să nu mi se pună întrebări. Iată că ușor, ușor am învățat, emoții am de fiecare dată și contează să ne urmăm visul, să credem în ceea ce facem, să iubim ceea ce facem. Dacă aveți, cum a spus și Cornel, proiecte și acum ne gândim împreună la un viitor proiect și amândoi vrem să promovăm și toți de aici vrem să promovăm România și Dascălii Minunați. Dacă aveți proiecte, dacă aveți idei, suntem aici să vă sprijinim. Da, bineînțeles. Deci cum a spus și colega, nu trebuie să vă... Noi vă acceptăm, nu este nicio problemă cu proiecte, cu ce aveți dumneavoastră. Este foarte important pentru noi să efectiv să intrați în contact cu această lume, pentru că vă dezvoltați, vedeți ce există în piață, să spunem, sau în cercetarea aceasta universitară, în primul rând, în cercetarea publică, pentru că există și cercetare privată, dar în cercetarea publică este foarte simplu. Aveți acces, o să vedeți, catalogul nostru puteți să accesați în linkul care vi l-am transmis pe chat, puteți intra pe site-ul și cu siguranță îl putem promova pe Corneliu, fiindcă suntem români. Găsiți catalogul, vedeți ce se întâmplă acolo, exact. Vedeți? Da, vă mulțumim, vă mulțumim. Ai cuvântul, Corneliu, de închidere? Mulțumesc, AIU, mulțumesc
colega noastră minunată pentru invitație, felicit formatorii, felicit studenții și elevii care au participat. Este foarte important aceste sesiuni și o să vedeți, eu le mai spun, dacă tot mai îmi permiteți un minut, să știți, când aplicați pentru un job, în cazul inginerilor, este clar că trebuie să ai o diplomă de inginer. Dar ce te diferențiază pe tine față de ceilalți concurenți? Tu cât ești student nu prea ești concurent cu colegii tăi. Este bine să fii echipe și să te ajuți, dar în cazul unui interviu, să știți că colegii devin concurenții tăi. Ce te diferențiază? Vă spun eu, portofoliu. Cu cât particip la mai multe evenimente legate de educația non-formală, cum vă spuneam, simpozioane științifice studențești, saloane, târguri, expoziții, aceste conferințe realizate, vedeți, online de IIU, ai o diplomă, o treci în CV, este portofoliul tău. Să știți că acel angajator se uită. Noi avem cazuri de studenți care până în anul 4 au avut media 6 și în anul 4 au trecut la media 8 într-un an de zile, doar că au participat, cum v-a spus și Marcel, domnule, nu puteam comunica. Acest mediu, să știți că te modelează, dar trebuie doar să participi, să vrei. Și să știți că acel angajator va ține cont și se va uita, domnule, într-adevăr, este extraordinar, are 10 la licență, bun, e bun pe proiectat și așa, dar să știți că le trebuie și oameni care, chiar dacă au media 7 sau 6, se uită, domnule, este creativ, uite, s-a implicat, a mers, a făcut. Ăsta e un om care, ce văd eu acolo prin aceste participări a dumneavoastră la... Și uite, și cum e sesiunea de astăzi, sesiunile din acest curs de trainer, văd că am spirit de echipă, că mă duc unde sunt mai mulți oameni și atunci ești un potențial candidat extraordinar pentru acea companie. Ai șanse mult mai mari de succes, efectiv, sincer. Deci, încercați și participați și vedeți ce este prioritar pentru dumneavoastră, pentru că acum vă formați viitorul, de fapt, vă asigurați viitorul prin acțiunile dumneavoastră care le luați. Felicitări încă o dată, a fost o onoare pentru mine să fiu aici. Cu mare drag răspund tuturor invitațiilor în limita timpului și bineînțeles că ne vedem la următoarele cursuri. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc, Cornel, minunată prezentare, mulțumesc că ești un om valoros, nu am cuvinte, la fel și toți trainerii care au fost alături de noi în aceste zile. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru prezență, pentru încredere. O să încercăm, o să apărăm în curând cu un nou curs de educație financiară și pentru luna mai și, după cum a spus Corneliu, în decembrie vom veni cu un proiect frumos. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc că în 2 zile veți primi certificatele. Mulțumesc întregii echipe IIU. Mulțumesc domnului Peșpani pentru încredere, pentru că datorită lui, după cum am spus în prima zi, acest proiect a fost acceptat, pentru că, într-adevăr, este limba română, dar ușor, ușor ne facem loc pe hartă și mergem mai departe. Vă mulțumesc tuturor și mulțumesc încă o dată pentru invitația de astăzi. Dacă îmi permiți, Ermina, dacă reușiți să deschideți puțin camerele, să facă și doamna Ermina un print screen. Imaginea, v-am spus, să știți că imaginea este foarte importantă în ziua de astăzi. Vă rog să deschideți camerele. Vă rugăm ca să putem face câteva print screen-uri. Pot să fac și eu, că am terminat prezentarea. Și după cum v-am spus, pe certificat o să fie 24 de ore. Sper să vă ajute la dosar. Haideți, deschideți camerele toți. Știu că este seara. Mulțumesc. Haideți să facem o poză. Durează un pic până o salvez. Nu mă pricep atât de bine, dar sperăm că... Da. Cred că, Simona, ai reușit și tu, nu? Am reușit. Da, sigur. Trimit imediat pe grup. Bun, puteți, dacă aveți întrebări pentru trainer, pentru formator, puteți să... Sau și pentru Marcel, că uite, este cu noi, nu se ne dezlipește. Putem să-l adăugăm în grup dacă vrea. Ne bucură acest lucru. Da, putem să-l adăugăm și ai câștigat un fan astăzi.
eu n-am avut atât de mult timp să mă uit la știri sau pe internet, nici nu mai am timp să citesc, dar în timp ce ai vorbit să știi că am căutat informații. Deci ai Da, câștigat Marcel o este, parte. Marcel este deosebit. Mulțumesc mult de invitație și pe mine m-ați captat cu discuțiile voastre. Mulțumim frumos, mulțumim și ești binevenit în grupul nostru. Mulțumim, la revedere tuturor! Mulțumesc! Cornelia, te văd, mulțumesc și ție, draga mea, despre asta vorbeam, că apreciez enorm, fiindcă toți formatorii au fost, zi de zi au intrat fiecare cum au reușit și doamna Ana din Câmp, săraca, blocată, fiecare, chiar dacă alergăm în viața de zi cu zi și avem atâtea de făcut, ați găsit timp. Și ce mi-a plăcut a fost că acest curs a fost interactiv, n-a fost plictisitor. Asta ne dorim cu toții, ne-a captat atenția. Vă mulțumesc frumos, aveți o seară frumoasă. Mulțumim, la fel, la revedere! La revedere, la revedere! La revedere, mulțumim! La revedere! La revedere! La revedere!